Bine v-am găsit la a treia zi a seriei Zero la Erou, ediția Barber. În ziua de azi am recapitulat tot ce am făcut ieri, după care am învățat tehnica corectă de a scurta părul, făcându-l de la o mărime lungă până la umeri, într-o mărime medie, într-un stil pompadour, dându-i forma triunghiulară de care este nevoie pentru acest fel de tunsoare, scurtând cu foarfecele întâi în partea de deasupra, apoi în laterale și apoi în spate. Adrian a avut grijă ca fiecare tehnică și pas în parte să fie explicate bine până când am înțeles cu toții, urmând ca împreună cu ceilalți profesori să treacă pe la fiecare dintre noi verificând munca noastră și dându-ne sfaturi pentru a îmbunătăți tehnicile învățate. Am văzut azi în salon și pe Jador și m-am mirat un pic. Abia după, amintindu-mi că sunt în cel mai tare salon din București și nu ar fi ceva neobișnuit. Am stat din nou în salon până la orele 6, uitându-mă la ceilalți frizeri și căutând să mai învăț unele lucruri care m-ar ajuta. După care am plecat spre casă. Pe drum mi-am luat un covric cu Nutella, care, după mai multe zile de nemâncat dulce deloc, mi s-a părut foarte dulce. Băiatul ăsta super de treabă m-a văzut că mă cam chinuiam cu el și mi-a oferit un pahar cu apă, iar pentru asta merită cu siguranță o mică promovare. Salut! Numele meu e Timotei și vă ajutăm cu toții la timp să Barbershop. Am ajuns acasă rupt de oboseală după ce majoritatea călătoriei de 2 ore am petrecut în picioare, înghesuit în autobuzele arhipline în care am călătorit. Cam atât pentru ziua de astăzi și ne vedem mâine la următorul episod din seria Zero la Erou, ediția Barber.